Ce-a zis? N-a făcut să ne pună 4, mă. Mă, du-te cu ea, ce lângă aia? Ce faci poză când ne dăm? Lasă-mă, că Filmezi acum, pe nașpa de aici. Uite, să-i mai să aici la poartă. Filmezi, mă, acum. N-avea cum să ne pună 4. Hai că mă dau eu, hai că mă dau eu. Bă, eu mă dau cu tine, eu mă dau cu tine. Bă, stai să mă filmezi din nou, stai din nou. Hai, ne dă tot strigul. Hai, Paule, filmează acolo. Ce miloși, bă. Băi, nu mi-am luat, bă. Dă-te față, bă. Dă-te față de tot. Bag eu. Bă, mă bag eu mică. Dați-vă, mă, toți. Daniele, urcă-te și tu pe ei. Nu, mă dau după ăștia. Ia uite-i pe ăștia, frate. Ia uite-a și Parizea! Băi, mișto de tot. Ia uite-l pe ăsta în picioare! Dă-te, mă, dă-te, mă, dă-te, Bă, handicapat! Stai, mă, lasă un pic! Bă, să-i dau tot pe picioare, vezi? Ia uite! Băi, te dau un picioare! Mă ține-o! Mă, dar nu știe! Mă bag pe internet să mor eu. Mă bag pe internet. Bă, nu mai dați mă frate. Dumi, diseară să intri pe net să te vezi, bă. Mă doare cum din cauza voastră handicapat. E căzut prostul ăla. Eu cum vin, Paule, vin tare? Mai față. Bă, n-ai unde, ce stai acolo și ala. Uite-l pe ăsta, o să cadă iară sigur. Ia uite-l, mă! Paule! Ia uite-l, mă! Hai, mă, Rizo! Repede! Ce să speriați asta? Prost ca măta, bă, pe bani dat-o imediat, mă, ia Rizo, bă. Poate nu se mai deschidea ușa. Stai și mă, mai 5 minute? Nu, 2:41. Eu nu sunt ca Daniel, hai. Ia uite pe ăștia iară. O, nu se închide, bă! Îi pute un picior cu ăla la babă. Uite-l pe prostul! Bă, nu mai închide o poarta prostilor. Nu mai închide Aveți fonică continuu când te dai? Vino, nu, da, asta a făcut. Băi, de ce mai devreme să mai jubilanți? Dacă aveam Sani... Băi, jubilanți! Uite, ia filmează pe sclavul ăla. Ce să fie țiganul? Hai, oprește-te, drag, să mai filmezi.